obiecte, au conglomerații de molecule, ca orice alte obiecte, nu? Dar trebuie să le privim mai departe de această față și să vedem interiorul lor, partea spirituală. Ele, cristalele, au o aură formată din mai multe straturi, iar acele straturi coincid cu straturile aurii unei ființe, a unui om. Ele au rolul, în primul rând, de a ne aduce noroc, de a ne atrage peste momente grele, de a ne păzi de blesteme și așa. Am să vă prezint câteva exemple. Deci, pentru noroc ochi de tigru, pentru fericire ametist, pentru dureri, despărțiri, decese, divorțuri, cristal de stâncă, am aici, aventurin și quarț roz. Deci trebuie să ne alegem câte o piață. Pentru eliberarea de blesteme, jas, onyx și ametist, și jas și onyx. Asta roșu e jas și biserică de onyx. Așa. Pentru sănătate și boli cronice, jase, oatis, japă, și pentru boli karmice inexplicabile, adică dezechilibre mari din punct de vedere emoțional. Jas, roșu și ametist. Acesta este ametist. Mari are Onyx. Pentru ce era Onyx-ul? Uitat. Și Onyx-ul? Pentru eliberare de blesteme. Așa. Bine, sunt mai doar atât? Ametist,